Ploaie mare în Olanda, acum a început. Uitați ce ploaie e. Deci nu se mai vede nimica. Zici că a venit iarna. Furtună. Aoleu. Furtună mare în Olanda. Valuri de ploaie. Wow, aleu, te-i trage. Deci vă arăt furtună în Olanda, acum, astăzi. Tună. Ploaie de vară. Nor mare deasupra Olandei. În Dordrecht. Autobuze electric. Deci în Olanda nu mai sunt autobuze pe motorină sub nicio formă. Toate sunt electrice. Ploaie mare. Deci acum plouă de rupe. A venit în 15 minute, în 10 minute. Pentru toți cei care se uită acum. Deci plouă, acum a început o furtună mare în Olanda. Mike, big storm here in my place. Wow! Big storm, rain a lot of. Plouă foarte tare, debitul este foarte mare de apă. Uitați-vă pe stradă că canalizarea nu face față. Așa ceva n-am mai văzut niciodată. Deci plouă puternic.
Dumitru Blembea, salutări din Olanda, Dumitru. Mai ți-aduce aminte de mine? A început ploaia să mă lase ușor, dar a fost 20 de minute potop. Nori. Dotrek, Paul, în Dotrek. Rain Olotov, in my home. Paul Mikkelsen, did you hear me? On Dotrek, Rain Olotov. Thermoplant. I'm back, far away. You can see the thermoplant of Dotrek. So, ploaia s-a mai oprit. Dar a trecut furtuna, s-a însemnat. Priviți norii, deci nu a fost decât 15 minute de furtună. Joshua, how are you, Joshua? No problem. Okay, I'll invite everybody to come to YouTube, to my place.
this movie will be on YouTube, on my YouTube, on my channel.